Și adevărul e că foarte mulți oameni nu-și abandonează visurile într-un moment mare, dramatic. Nu. Le abandonează încet, politicos, rațional, cu explicații bune. Salutare! Sunt Marian Moncea și te invit la Morning Art Retreat, locul în care vorbim despre disciplină, consecvență și cum ne reconstruim încrederea în noi prin artă și prin lucrurile mici pe care alegem să le facem în fiecare zi. Vreau să încep cu o întrebare care, după o anumită vârstă, nu mai este doar o întrebare. Devine o durere tăcută, devine un gând care apare tot mai des, devine felul în care începi să te uiți la tine. Și întrebarea este asta: la ce ai renunțat nu pentru că nu ai vrut suficient, ci pentru că ai crezut că nu mai este momentul? Poate a fost un vis, poate a fost o pasiune, poate a fost o schimbare pe care ai simțit-o în tine an la rând, după care ai tot amânat-o. Poate a fost ceva mult mai simplu și mai greu în același timp. Un lucru care te chema și pe care nu l-ai urmat. Nu pentru că nu avea sens, nu pentru că nu era important, ci pentru că de fiecare dată când te apropiai de el, avea o voce care îți spunea: nu acum, mai târziu, când o să am mai mult timp, când o să fiu mai pregătit, când o să se așeze lucrurile. Și adevărul e că foarte mulți oameni nu-și abandonează visurile într-un moment mare, dramatic. Nu. Le abandonează încet, politicos, rațional, cu explicații bune. Le abandonează spunându-și că sunt realiști, că nu e momentul, că acum au alte priorități, că poate mai încolo. Și mai încolo devine o cameră în care ajung să stea ani întregi din viața lor. Pentru că mai încolo nu e un timp, e o amânare cu aparență de maturitate. Și cred că una dintre marile suferințe ale adultului nu este doar că n-a început, ci că, la un moment dat, începe să creadă despre sine că nu mai are voie să înceapă. Aici se rupe ceva. Pentru că până într-un punct spui: nu sunt gata. Dar după un alt punct începi să spui: cred că e prea târziu. Și cele două par asemănătoare, dar nu sunt. Nu sunt gata, mai păstrează puțină speranță. E prea târziu, închide ușa. Și ce mi se pare dureros este că foarte mulți oameni nu trăiesc într-un eșec real. Trăiesc într-o concluzie prematură, în ideea că timpul lor a trecut, în ideea că trebuiau să înceapă altcândva, în ideea că începutul are o vârstă potrivită, iar ei au depășit-o. Și dacă stai puțin și te uiți la tine sau la oamenii din jur, vezi cât de des apare această poveste. La 20 de ani spui că mai ai timp, la 30 de ani spui că încă mai cauți, la 40 de ani începi să faci calcule, la 45, la 50, la 55 nu te mai raportezi doar la ce vrei, te raportezi la ce crezi că ai pierdut. Și atunci nu mai privești un nou început ca pe o posibilitate, îl privești ca pe o dovadă că ar fi trebuit să-l faci mai devreme. Și exact aici apare blocajul, pentru că nu te mai întâlnești cu începutul, te întâlnești cu rușinea de a fi din nou la început, te întâlnești cu comparația, te întâlnești cu versiunea imaginară a ta care, dacă nu s-ar fi oprit, dacă ar fi avut mai mult curaj, dacă nu ar fi pierdut anii ăia, ar fi fost acum altundeva. Și devine foarte greu să începi ceva nou când, de fapt, tu nu începi din prezent. Începi din vinovăție, începi din presiune, începi încercând să recuperezi. Și când începi așa, aproape orice pas pare mic, pentru că tu nu vezi pasul, vezi doar întârzierea. Și aș vrea să spun aici un lucru care, pentru mine, e foarte important. Poate nu ești blocat pentru că nu mai ai timp. Poate ești blocat pentru că te raportezi la timp într-un mod greșit. Poate nu suferi fiindcă viața ta s-a terminat. Poate suferi pentru că te uiți la viață ca și cum ar exista un singur moment legitim în care aveai voie să începi. Un singur tren, un singur timing, o singură fereastră. Și dacă ai ratat-o, gata, s-a închis. Dar viața nu funcționează așa. Doar mintea noastră funcționează așa când este prinsă în comparație și frică, pentru că realitatea este alta. Realitatea este că există oameni care încep devreme și nu duc nimic până la capăt. Există oameni care încep târziu și construiesc ceva profund, solid, viu. Există oameni care se opresc și revin.
Există oameni care se pierd ani întregi și apoi găsesc un loc în care nici nu se așteptau. Și există oameni care, pentru că au trecut prin foc, prin rătăcire, prin pauză, prin greșeli, încep poate mai târziu, dar încep mult mai adevărat. Eu știu foarte bine locul ăsta, pentru că și eu am renunțat. Am început, apoi m-am oprit. Și oprirea, sincer, nu a fost partea cea mai grea. Partea cea mai grea a fost cea care a venit după. Gândul acela care nu vine într-o singură propoziție, dar se strecoară în tine și se așează acolo. Dacă continuam, unde eram azi? Dacă nu mă opream, ce aș fi construit? Dacă aveam mai multă disciplină, dacă aveam mai mult curaj, și de aici încolo începe comparația, nu doar cu alții, ci cu o fantomă, cu o versiune idealizată a ta, cu omul care ar fi putut fi într-un scenariu care nu s-a întâmplat și te măsori cu el. Îți judeci prezentul prin raportare la el și ajungi să simți nu doar că te-ai oprit, ci că ai pierdut dreptul de a reveni. Pentru că în mintea ta, revenirea nu mai înseamnă un nou început. Înseamnă dovada că ai rămas în urmă. Și asta e una dintre cele mai dureroase minciuni pe care le spune mintea. Că dacă ai întrerupt ceva, dacă ai luat o pauză, dacă te-ai îndepărtat, acum nu mai poți reveni fără rușine. Ca și cum timpul ar pedepsi orice abatere, ca și cum n-ai avea voie să fii începător. Ca și cum maturitatea ar trebui să însemne că deja știi, deja poți, deja ești departe. Dar nu e așa. Și poate una dintre cele mai mari forme de maturitate este exact asta. Să poți începe din nou, fără să te umilească ideea de început. Să poți spune, da, m-am oprit, da, am pierdut timp, da, m-am comparat, da, am crezut că e prea târziu și totuși continui. Asta mi se pare puternic, nu începutul perfect, nu constanța impecabilă, nu povestea frumoasă în care cineva n-a ezitat niciodată, ci omul care s-a oprit, s-a îndoit, s-a comparat, a crezut că a pierdut momentul și totuși s-a întors. Pentru că revenirea nu are nimic romantic. Revenirea e modestă, e tăcută, e inconfortabilă. E plină de vocea aia care te întreabă dacă mai are rost. Și tocmai de aceea este atât de valoroasă. Pentru că nu mai vine din impuls, vine din alegere. Și ceea ce facem în Art Retreat are foarte mult de a face cu asta. Oamenii cred la suprafață că vin să învețe desen sau pictură, dar de foarte multe ori nu vin pentru artă în sensul tehnic, vin pentru ceva mult mai adânc. Vin pentru că simt că există în ei o parte care a fost pusă prea mult timp pe pauză, o parte care a tot fost amânată, tot mutată mai încolo, tot împinsă la finalul listei, după muncă, după responsabilități, după familie, după ce trebuie, după tot. Și de multe ori nu spun vreau să fac artă, spun simt că îmi lipsește ceva. Parcă m-am îndepărtat de mine, nu știu exact ce caut, dar simt că trebuie să încep ceva. Simt că am amânat prea mult. Și în spatele acestor propoziții este aproape întotdeauna aceeași rană, frica că poate au venit prea târziu la propria lor viață. Și atunci procesul artistic devine mult mai mult decât o activitate creativă. Devine o întâlnire cu ritmul real al vieții. Pentru că desenul și pictura au o sinceritate extraordinară. Nu le poți grăbi cu adevărat, nu le poți minți, nu poți sări etapele, nu poți termina o lucrare din orgoliu, nu poți lucra bine din comparație, poți lucra doar din prezență, din ce ai azi, din mâna de azi, din ochiul de azi, din răbdarea de azi. Și asta este enorm, pentru că subtil începi să înțelegi ceva ce poate n-ai înțeles în alte locuri din viață, că nu contează când ar fi trebuit să începi, contează că lucrezi cu ce este viu acum, nu cu regretul de ieri, nu cu imaginea ideală a ceea ce ar fi putut fi, ci cu omul care ești, aici, acum. Și cred că asta vindecă mult, nu doar faptul că înveți să desenezi, ci faptul că înveți să nu te mai tratezi ca pe un proiect ratat, să nu te mai uiți la tine ca la o întârziere, să nu mai transformi trecutul într-un tribunal, pentru că altfel riști ceva foarte trist. Riști să te uiți la orice posibilitate nouă și să o omori înainte să respire. Nu pentru că nu are sens,
ci pentru că nu te mai simți la timp pentru ea. Și uite ce cred că este important de spus. Poate n-ai nevoie de un nou început spectaculos. Poate n-ai nevoie să recuperezi tot. Poate n-ai nevoie să demonstrezi nimănui nimic. Poate ai nevoie doar să începi mic, dar adevărat. Pentru că viața se schimbă rar prin gesturi uriașe. Se schimbă prin lucruri mici, repetate suficient de mult. Asta e una dintre legile cele mai simple și mai greu de acceptat. Oamenii vor explozii, vor salturi, vor să simtă că recuperează repede, dar marile schimbări cresc încet, ca un strat subțire care se adună, ca o practică zilnică, ca o disciplină mică, dar ținută, ca un gest aparent neimportant care, în timp, mută direcția întregii vieți. Și poate aici apare diferența reală între cei care spun că vor și cei care, într-un final, transformă ceva. Nu în talent, nu în vârstă, nu în avantajul de început, ci în relația cu timpul. Unii se luptă cu timpul, alții învață să lucreze cu el. Unii se panichează pentru că n-au început mai devreme, alții înțeleg că singurul mod de a nu mai pierde timpul este să înceapă acum. Și da, uneori începutul timpuriu e un avantaj. Dacă începi de vreme, ai mai mult spațiu să greșești, să testezi, să ajustezi, dar începutul târziu are și el un avantaj pe care nu-l vedem suficient. Claritatea, experiența, durerea care te-a învățat ceva, faptul că nu mai ai răbdare pentru iluzii, faptul că nu mai vrei să impresionezi, faptul că nu mai cauți doar imagine, cauți adevăr. Și uneori asta valorează mai mult decât timpul pierdut. Pentru că poți începe la 20 de ani și să alergi 15 ani după ceva ce nu te reprezintă. Și poți începe la 45 de ani ceva mic, dar adevărat, care te aduce pentru prima oară aproape de tine. Și atunci ce înseamnă de fapt că ai început la timp? A început la timp cel care a pornit de vreme? Sau a început la timp cel care, chiar și mai târziu, a început ceva care îl reprezintă cu adevărat? Eu cred că aici trebuie să ne uităm mai atent. Pentru că de multe ori nu suferim fiindcă am început târziu. Suferim fiindcă ne comparăm cu un calendar care nu este al nostru, cu ritmul altcuiva, cu povestea altcuiva, cu succesul altcuiva. Și în felul ăsta transformăm propria viață într-o cursă pe care nu putem decât să o pierdem, pentru că mereu va exista cineva care a început mai devreme, cineva care a fost mai constant, cineva care a avut mai mult curaj, cineva care n-a întrerupt. Dar asta nu are nicio legătură cu întrebarea esențială. Iar întrebarea esențială este: ce faci tu cu timpul care ți-a rămas? Nu ce ai pierdut, nu ce ai fi putut, nu ce au făcut alții, ci ce faci acum. Pentru că aici se schimbă tot. În momentul în care încetezi să te mai întrebi dacă e prea târziu și începi să te întrebi dacă e prea dureros să mai rămâi unde ești. Asta cred că merită simțit cu adevărat. Poate nu te mișcă ideea că ai pierdut timp. Poate te mișcă mai tare ideea că ai putea continua încă 5 ani, 10 ani, 15 ani, spunându-ți aceeași poveste, că nu e momentul, că e prea târziu, că nu mai are sens. Și poate adevărata pierdere nu sunt anii din urmă. Poate adevărata pierdere sunt anii care vin dacă continui să crezi asta. Și mai e ceva ce mi se pare profund în toată discuția asta. Viața nu este doar despre tine. Știu că sună mare, dar nu e. Este foarte concret. Felul în care tu începi ceva nou la 40, la 50, la 60 de ani schimbă ceva și pentru cei care te văd, pentru copiii tăi, pentru oamenii din jur, pentru cei care se uită la tine și învață fără să spui nimic că nu trebuie să-ți îngropi părți vii doar pentru că au trecut ani, că poți reîncepe, că poți reveni, că poți schimba sensul lucrurilor, că poți învăța ceva nou fără să te scuzi pentru vârsta ta. Și asta e enorm. Pentru că un om care începe din nou nu se salvează doar pe sine, dă și altora permisiune. Permisiunea de a nu se declara terminați prea devreme, permisiunea de a nu se măsura doar în termene ratate, permisiunea de a fi vii. Și dacă ar fi să las o întrebare la finalul episodului acestuia, nu ar fi ce ai fi făcut dacă începeai mai devreme. Asta este o întrebare care doar adâncește regretul. Întrebarea pe care aș lăsa-o e alta. Ce continui să amâni doar pentru că nu suporți ideea de a începe acum de unde ești?
Și încă una. Ce parte din viața ta așteaptă nu momentul perfect, ci permisiunea ta? Pentru că poate adevărul nu este că e prea târziu. Poate adevărul este că ai stat prea mult cerând de la timp ceea ce doar curajul îți poate da. Și poate că asta este noul început. Nu unul spectaculos, nu unul în care de mâine se schimbă totul, ci unul mai matur, mai sincer, mai tăcut, în care nu mai spui ar fi trebuit să încep acum 10 ani, ci spui nu mai vreau să pierd încă 10 ani spunând asta. Și dacă ajungi în punctul ăsta, să știi că nu e puțin, e enorm. Pentru că din punctul ăsta viața începe să nu mai fie despre vârsta la care ai ajuns, ci despre adevărul pe care ai curajul să-l urmezi de aici înainte. Și poate că asta este tot ce contează. Nu când ai început, ci dacă mai ai curajul să începi. Dă-ne un follow dacă ai rezonat cu gândurile noastre din acest Morning Art Retreat și scrie-ne în comentarii ce acțiune faci azi ca să începi să-ți respecti promisiunile față de tine.